Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are tarotul pentru tine în următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. Am început cu două mesaje din partea oracolului îngerilor. Primul avem curiozitate. Învață să fii curios în legătură cu celălalt. Da? Îngerii îți recomandă să fii curios în legătură cu cealaltă persoană, să vrei să știi mai multe lucruri. Da? Atunci când îți povestește ceva, să pui mai multe întrebări. Apoi avem fidelitate. Fidelitatea construiește relații puternice. Cineva e curios în legătură cu fidelitatea celuilalt? Ești curios în legătură cu fidelitatea unei persoane din jurul tău? În general, pentru tine contează foarte mult ca oamenii din jurul tău să-ți fie fideli? Poate e și partenerul tău sau cineva din jur care este curios în legătură cu acest lucru. La baza pachetului avem mesajul stabilitate. Îngerii spun să construiești o fundație stabilă. Simt eu că, uite, manifest. Da, deci este vorba despre stabilitatea unei relații care poate să fie puțin afectată în acest moment sau poate chiar ideea de relație. Hai să vedem în continuare. Avem 5 de bâte, 2 de monede, cavalerul de spade. Simt aici o agitație din două părți. Poate avea legătură și cu faptul că ești într-o perioadă în care e nevoie să te ocupi de două lucruri, două situații. Mai văd de asemenea și pe cineva în jurul tău care este destul de dual, nu prea știe ce vrea sau luptă în două părți, joacă la două capete. Ce mi se pare interesant, uite, a ieșit asul de spade, deci o decizie aici trebuie luată, neapărat. Cineva trebuie să impună niște reguli, cineva trebuie să scoată sabia. Poate este vorba despre a te lupta pentru o victorie. Asul de bâte a ieșit, deci două energii noi. Văd aici foarte mult entuziasm, văd aici o flacără care se reaprinde într-o relație. Ești foarte încântat în legătură cu ceva, dar poate să însemne și un moment în care ai ales să faci lucrurile diferit. Apoi avem spânzuratul, o conexiune cu zodia Pești. Spânzuratul aici poate să însemne un oarecare blocaj din punct de vedere personal, dar poate să însemne și un sacrificiu pe care cineva îl face. Cineva se sacrifică, cineva vrea să acționeze diferit. Da, hai să vedem despre ce este vorba. Asul de bâte. 3 de bâte, deci o veste bună. O veste bună în drum scurt. Poate să însemne și un pas înainte pe care îl faci, dar uite, văd aici pe de altă parte și o oarecare oboseală care ține de familie. Poate de aici e agitația asta. Eremitul, turnul. Ai făcut un pas înainte ca să te eliberezi. E ca și cum ai spus, mai bine mă distrez singur, mai bine stau singur, mai bine îmi creez eu propria plăcere. Ce mai văd aici este o veste surprinzătoare de la o persoană căreia îi place să fie izolată. Este o persoană mai singuratică din fire. Poate discutăm și despre o persoană mai mare de vârstă sau cu o experiență mai mare de vârstă. Hai să vedem spânzuratul ce spune. Împăratul, este un personaj aici care intervine. Un personaj foarte dur, foarte calculat, puțin încăpățânat, care e ca și cum fie vrea să te pedepsească, fie este vorba despre un moment în care tu iei o hotărâre importantă aici, pentru a nu mai fi pedepsit. O legătură mai văd cu zodia Berbec.
Și cineva care ia o hotărâre în viitorul apropiat. 7 de bâte. Da? Persoana aceasta se gândește să acționeze în legătură cu tine. Dar e ca și cum nu te întreabă. 9 de monede. Fie este vorba despre o discuție cu omul ăsta care pleacă de la bani, fie e o discuție aici care pleacă de la lipsa de încredere. Și uite, din nou, curiozitate, dualitate. 5 de monede. Deci, fie afli aici despre o problemă de sănătate a cuiva, fie este vorba despre o senzație de singurătate, de abandon pe care cineva o simte. E ca și cum împăratul ăsta vine și zice: cum, da, ieși din viața mea, cum, da, vrei să faci lucrul respectiv, nu se poate. Și vine și se opune acest împărat. Da. Hai să vedem ce zice oracolul. Inamic, protecție și iubire. Sau o nouă iubire. Deci, parcă e cineva aici care nu te lasă, da? Să ai o nouă iubire. Sau cineva care vine și îți taie entuziasmul. Mai poate să fie. Dar văd aici un personaj care încearcă să-și păstreze teritoriul. Supraviețuire, putere, luptă. Deci, foarte curând, cineva aici va dori să se lupte cu tine. Sau va dori să lupte pentru tine. E cineva care nu acceptă această eliberare. Pentru că, uite, îi este teamă. Deci împăratul ăsta vine și se impune. Proces și judecată, veste bună și realizarea dorințelor. Poate împăratul ăsta vine și îți spune că face un sacrificiu pentru tine. Și e ca o veste bună, doar că omul ăsta vine mult prea hotărât, mult prea dur. Să vedem. Regina de bâte, o conexiune cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Poate ai o colegă alături de tine care îți ridică moralul, care te ajută. De asemenea, văd aici și o perioadă în care te concentrezi foarte mult, fie pe afacerea ta, fie pe o pasiune pe care o ai. Apoi avem 9 de bâte. Este o oarecare teamă aici pe care o simți, o oarecare oboseală. Cărțile îți recomandă mai multă odihnă. Hai să vedem despre ce e vorba. Zece de bâte, 10 de monede. E ca și cum ai o responsabilitate aici mai mare privind un grup de oameni din care faci parte, sau ai o responsabilitate mai mare privind familia ta, privind ideea de stabilitate. Parcă ai și responsabilitățile tale legate de muncă, dar mai vin și altele de pe planul personal. Negociezi aici privind un teren, o casă, o sumă de bani. 9 de bâte. Valetul de bâte, valetul de spade și 2 de monede. Uite, deci două persoane vin către tine. Una este foarte curioasă, vrea să știe mai multe, vrea să-l înveți ceva sau vrea să înveți ceva. Cealaltă persoană este mult mai ageră din fire, mult mai energică. Fie pui două persoane în contact și ele discută, fie ești la mijloc și e ca și cum transmiți mesaje dintr-o parte în cealaltă. Dar, pe de altă parte, ți este și o oarecare teamă privind niște personaje cu lipsă de experiență din jurul tău. Interesant. Poate pur și simplu ai o perioadă mai obositoare. Zece de cupe, cavalerul de spade. Deci aici eu cred că e vorba și de un succes foarte mare.
dar care, bineînțeles, vine și cu multă energie pe care trebuie să o depui. Ce văd aici e un conflict în legătură cu o veste pe care o primești de la un bărbat matur, de la un bărbat în vârstă. E o veste mai puțin plăcută, cu lacrimi. Și poate e cineva aici care vine și îți dă niște vești cum că e supărat. Eu simt că are legătură cu viața ta privată. Are legătură cu viața ta privată. Și uite, e o ceartă cu pierdere, cu drum lung, dar și cu noroc mare. Cineva care vine și îți povestește de o problemă destul de mare pe care o are. Hai să vedem surpriza. Surpriza este Marea Preoteasă și cu 4 de bâte. Surpriza poate să fie aici în legătură cu o petrecere într-un loc ascuns, în legătură cu un eveniment de suflet. Te întâlnești cu o persoană dragă ție, dar în ascuns, poate la o vreme de seară, poate într-un loc retras. De asemenea, poate să reprezinte aici și faptul că îți găsești liniștea, îți găsești pacea. Poate niște secrete pe care le afli. Hai să vedem Marea Preoteasă. Wow! 2 de cupe, valetul de cupe. Surpriza aici are legătură cu o invitație de dragoste pe care o primești sau poate chiar o întâlnire care are loc cu o persoană care cunoaște multe, este o persoană intuitivă, retrasă, misterioasă, o persoană așa mai diferită, dar pentru alții poate avea legătură cu niște secrete pe care le afli în legătură cu dragostea. Hai să vedem 4 de bâte ce spune. 7 de spade, soarele. Cineva aici care fuge de o responsabilitate. Sau are legătură cu o persoană care este orgolioasă. O trădare poate să însemne. Sau, așa cum am zis eu, parcă e o relație ascunsă, parcă e o întâlnire ascunsă, o declarație pe care cineva ți-o face. La o zi mare, la o zi sfântă, undeva pe la amiază. Și avem regele de monede, asul de bâte. O conexiune aici cu zodii de pământ. Taur, Fecioară, Capricorn. Este un personaj foarte sigur pe el, care vine aici, uite, cu asul de bâte, vine cu o veste, vine cu un nou mod de a acționa, vine foarte entuziasmat către tine. Cineva care pregătește ceva. Uite, avem împărăteasa, marele preot, asul de cupe. Surpriza e că cineva aici îți propune ceva serios, ceva stabil. Da. Hai să vedem oracolul ce spune. Cu ce are legătură surpriza. Cu niște noutăți plăcute. Uite, surpriza are legătură cu o întâlnire în cadrul căreia vei afla niște vești extrem de plăcute. Veștile astea au legătură cu un bărbat important din viața ta. Mai vreau o carte la surpriză. O petrecere. Petrecere poate să însemne și că ești cu cineva. Undeva anume. Petrecere și piedici. E ca și cum te duci la o petrecere, de acolo ajungi în altă parte sau trebuie să ajungi să te întâlnești cu cineva, se schimbă traseul și uite, acolo te întâlnești cu personajul respectiv. Sau afli de cineva care a fugit de la o petrecere sau care a evitat ceva anume. Mai vreau o carte.
Avem aici o persoană vicleană și o curiozitate plăcută. Deci iar ne întoarcem la ideea de curiozitate. Poate surpriza e că cineva e foarte curios în legătură cu tine. Dar e un noroc foarte mare pe care îl ai tu aici, la o zi plăcută, la o zi mare. Și cineva care te dorește și ar vrea să te revadă. Mai vreau o carte, să vedem surpriza. Control, a prelua puterea, spiritualitate, creștere și mesaj, apeluri telefonice. Surpriza aici are legătură cu niște mesaje pe care le primești, niște apeluri telefonice. Sunt vești bune, dar sunt vești de la o persoană căreia îi place foarte mult să dețină controlul sau este o persoană care manipulează din fire. Sau cineva care a încercat să te manipuleze. Mai vreau o carte. Am întrebat ce-i cu persoana asta, uite, întâlnire, cină romantică, călătorie, vacanță. Deci, poate avea legătură, de ce nu, cu o invitație pe care cineva ți-o face în vacanță sau cineva vrea să discute cu tine în legătură cu un concediu sau în legătură cu ceva plăcut. Da? Uite, văd cu pasiune, suflet geamăn. Pentru unii e vorba de cineva din trecut. Hai să vedem ce zice acest oracol. S-a întors o carte. Noi devenim unul și același. Primul mesaj, 11 și 11. Cineva zice că își schimbă un anumit pattern și merge mai departe. Uite, parcă e cineva care vine către tine. Apoi avem comunicare. Te rog, scrie-mi. Poate nu răspund, dar știu că tu încă ai inima deschisă. Deci cineva care te roagă să-i scrii, să-i dai mesaje. Apoi avem că cineva caută o soluție pentru a ieși din această situație și pentru a se elibera. A căzut cartea asta a întâlnirii. Și mai avem așa, visezi la tine, câteodată este erotic, alteori vizualizezi viitorul împreună. Deci e cineva care poate să vină să-ți spună aceste lucruri. Este cineva care se simte foarte atras de tine. Hai să mai vedem o carte, să vedem ce spune și acest oracol. Am plătit pentru tot, primul mesaj. Te-am rănit, dar regret nespus. Apoi avem nu te pot uita. Iartă-mă. Cineva care vine cu părere de rău. Mai vreau o carte. Îmi este atât de dor să te aud. Întoarce-te la mine. Mă atragi atât de tare. Dacă ai nevoie de mine, doar sună-mă. Și cineva care zice că aș vrea să fim mai mult decât prieteni. Și după aia parcă fuge sau
pleacă. Nimeni nu te va iubi vreodată așa cum te iubesc eu. Interesant. Să vedem ce părere au și îngerii romantici. Se merită să aștepți. Deci e ca și cum cineva aici așteaptă ideea de căsătorie, ideea de logodnă, de întâlnire, ideea de relație stabilă. Și avem așa, încredere. Situația aceasta necesită încredere, poate chiar și acolo e problema. Și avem chimie, există o puternică atracție, o puternică chimie. Interesant. Renunță să mai controlezi problema. Lasă totul să curgă într-un mod natural și îngerii te sfătuiesc totuși să te detașezi de o fostă relație. Sau cineva, uite, trebuie să se detașeze, că aici mi-apare o separare. Cineva îți va spune sincer despre o separare sau despre un sfârșit. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Nu uitați că cei care doriți oricând o analiză pentru sufletelul vostru găsiți pe aplicația de tarot Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc încă o dată că mi-ați rămas alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.